Top 3 greșeli comune când vine vorba de diete. Greșeala numărul 1. Restricții prea drastice. Mulți elimină complet anumite grupe alimentare, de exemplu carbohidrații, ceea ce poate duce la pofte intense și dezechilibre. Soluția care este? Echilibru și nu restricție. Include carbohidrați complexi în porții moderate. Greșeala numărul 2. Ignorarea micronutrienților. De cele mai multe ori se pune accent pe calorii, dar se uită vitaminele și mineralele. Soluție: adaugă legume și fructe variate pentru a-ți acoperi necesarul de vitamine și minerale. Greșeala numărul 3. Fără planificare. Oamenii nu planifică mesele. Soluție: planifică mesele și gustările săptămânal, astfel încât să ai întotdeauna o opțiune sănătoasă la îndemână. Tu ce greșeli ai făcut în timpul unei diete? Scrie-ne pentru a te ajuta să le corectezi.